9 august. Ioan 15, de la 1 la 8. Eu sunt adevărata viță și Tatăl meu este vierul. Pe orice mlădiță care este în mine și n-aduce rod, el o taie, și pe orice mlădiță care aduce rod, o curățește, ca să aducă și mai mult rod. Acum voi sunteți curați din pricina cuvântului pe care vi l-am spus. Rămâneți în mine și eu voi rămâne în voi. După cum mlădița nu poate aduce rod de la sine dacă nu rămâne în viță, tot așa nici voi nu puteți aduce rod dacă nu rămâneți în mine. Eu sunt vița, voi sunteți mlădițele. Cine rămâne în mine și în cine rămân eu, aduce multă roadă, căci despărțiți de mine nu puteți face nimic. Dacă nu rămâne cineva în mine, este aruncat afară, ca mlădița neroditoare, și se usucă. Apoi mlădițele uscate sunt strânse, aruncate în foc și ard. Dacă rămâneți în mine și dacă rămân în voi cuvintele mele, cereți orice veți vrea și vi se va da. Dacă aduceți multă roadă, prin aceasta Tatăl meu va fi proslăvit și voi veți fi astfel ucenicii mei. Vița și mlădițele. În aceste cuvinte scumpe, Domnul Iisus ne arată rostul chemării noastre, scopul vieții și calea care duce la împlinirea acestei misiuni. Pentru aceasta a luat o pildă din natură foarte perfectă. El se aseamănă cu vița, pe Tatăl din ceruri cu vierul și pe noi cu mlădițele. Și ce scop are o viță și mlădițele ei? Unul singur, să aducă rod. Dacă un cireș nu aduce rod din lemnul lui, poți face măcar o mobilă. Dar o viță care nu aduce rod este bună doar pentru foc. Așa este și cu viața unui creștin, dacă este neroditor și a pierdut rostul. De aceea Iisus spune, pe orice mlădiță care este în mine și n-aduce roadă, el o taie, vierul. Ce se întâmplă cu asemenea mlădițe, aflăm din versetul 6, unde scrie, dacă nu rămâne cineva în mine, este aruncat afară, ca mlădița neroditoare, și se usucă. Apoi mlădițele uscate sunt strânse, aruncate în foc și ard. Dar pe de altă parte, Domnul ne arată ce se întâmplă cu mlădițele roditoare. Ele sunt curățate, respectiv tăiate, ca să aducă mai mult rod. Dacă vierul sfânt taie cu cuțitul lui mlădițele sălbatice, care doar opresc rodirea, atunci nu te opune mâinii lui, ci să știi că aceasta este calea care să facă viața ta mai roditoare. Atunci ai să aduci mult rod, ca Tatăl, vierul ceresc să fie proslăvit. În ultimul verset al textului nostru se face legătura între ucenicie și aducerea de rod. De aceea putem porni de la gândul că adevărații ucenici sunt mlădițele roditoare în via Domnului Iisus Hristos. Dar o mlădiță nu poate aduce rod de la sine. În ea și prin ea se aduce la coacere rodul, dar puterea necesară aducerii rodului vine de la viță. Așa nici noi să nu avem impresia că prin activități și prin silința noastră putem aduce rod pentru Dumnezeu. Nu! Rod se poate aduce numai printr-o legătură vie cu Iisus Hristos și prin puterea lui Dumnezeu, care curge în noi din această viță. De aceea să rămânem strâns legați cu Iisus și ne întâlnim cu El. Despărțiți de mine nu puteți face nimic. Aceasta ne va pune în legătură și dependență serioasă cu El. Astfel vom aduce mult rod, care, trebuie să știm, este adevăratul sens și scop al vieții noastre.